Bună ziua! Suntem trupa de intervenții și iată că am ajuns pe strada Covurului, scrie pe ea, Cătălin Stavri și Lucian Rădulescu. Tot ne-am gândit, asta este o stradă pe care se circulă, că eu văd gropi și cărămizi, altceva nu văd aici. Nu sunt cărămizi, sunt piatră de pavaj. Tot o ca o cărămidă. Mă rog, da, hai să zicem. Bun, păi și dacă nu se poate circula și sunt gropi, până la ce? Nu, că așa se făceau străzile în perioada interbelică și puțin mai încolo, știi? Pregătind de vreun război și nu știam? Sper să nu, Doamne ferește. Și zic că pe aici oricum trebuie să-ți rup mașina, atunci trebuie să aibă o altă utilitate strada asta. Hai să ne gândim la ceva, ce am putea să facem noi pe o stradă ca asta? Eu știu ce am putea să facem. Dacă la Bușteni s-a făcut concursul de escaladă pe gheață, facem campionatul mondial de X și 0. Că avem pătrățele. X și 0? Aici se va ține Olimpiada la X și 0. Da. De aceea primăria a făcut această stradă frumoasă. Noi vom milita ca X și 0 să fie probă olimpică începând de la următoarea Olimpiadă.